Înregistrez, că fac o tură, știi? Înregistrez tot. Că mă duc până acolo și vin înapoi, fac un sprint, știi? Hă? Fără cască aici. De fără cască? Nu. Trebuie să nu ține strângă, că filmezi și... Probă de... Microfon! Vasile, cursă! Acum vine, pornea, ia startul, Vasile! Rossi 0! Atât. Da stop.